Corruption makes people lose the trust in the state and in democracy. Money is being diverted from the benefit of the many to the pockets of the few. Romanian citizens already now lose 5 times more money to corruption than the state spends on hospitals and healthcare. And the Romanians do care. They went on the streets to ask for democracy. The attacks on anti-corruption and judicial bodies in Romania is worrying. The scenes of protesters being beaten are deeply disturbing. These are ordinary people on the receiving end of the baton. These were not terrorists. They were not provocateurs. They weren't even there illegally. These are the mothers, fathers, sons and daughters of Romania, Europeans whose only crime is to demand an end to corruption and abuse. That's all they want. They stood up for Romania they were promised and the rights guaranteed by the EU treaties. This should not be too much to ask. After all, modern Europe is built on the shoulders of the people who shaped history by speaking out with their lungs bursting with tear gas. On 10th of August, Romanians took to the street shouting "Justiție, nu corupție," justice, not corruption. If ever there were 3 words that articulate what the EU must stand for, those are them. Justice, not corruption. Dacă se adoptă fără modificări, legile justiției modificate și codurile penale modificate ar afecta sistemul judiciar, inclusiv capacitatea de a combate corupția și alte infracțiuni. Asta ar însemna un regres grav față de evaluarea pozitivă a Comisiei din ianuarie 2017. Dacă vom ajunge la concluzia că regulile sunt încălcate, nu vom ezita să luăm măsurile necesare, chiar să aducem în fața instanței guvernul român. În ceea ce privește protocoalele secrete, chiar nu-mi dau seama cum pot folosi aceste protocoale secrete, care, da, într-adevăr, trebuie anchetate, trebuie să fie făcute publice, cum pot fi folosite acestea ca o scuză pentru a justifica schimbări în legislație care ar limita lupta împotriva corupției. Nu văd eu legătura, dar dumneavoastră o faceți. Acum spuneți cu toții că nu, dar asta este legătura pe care o faceți. Rumänien erreichen. Und wir wollen eine detaillierte Aufarbeitung der Situation ohne Wenn und Aber. Nicht weil wir gegen Rumänien sind, sondern weil wir an einer positiven Entwicklung des Landes größtes Interesse haben. Este mesajul liderului de grup al familiei europene din care face parte PSD. De altfel și liderul grupului ALDE, în care este inclus partidul lui Călin Popescu-Tăricianu, a tras un semnal de alarmă. As has to stop, Prime Minister. Also a totally inappropriate reaction to this, weakening the fight against high-level corruption, undermining even the prosecution of it. That's the way, I should say, Orban and Kaczynski lead their countries. Partidul Popular European a acuzat guvernul că ignoră poporul. Romanians fought for their liberties against communism. They tore down a tyranny and built up a democracy. They are a brave and a decent people. Prime Minister, and you are ignoring them. Tell me, why don't you want to listen to your people? Tell me, what interests are hidden behind the actions of your government? Tell me, what are you afraid of? That's what this Parliament wants and needs to know. Listen to the people's voice, Madam Prime Minister. They just want integrity, transparency and justice. Critici au venit și din partea celei care a inițiat dezbaterea în Parlamentul European. You are de facto legalizing corruption with that reform. But corruption makes people lose the trust in the state and in democracy. Money is being diverted from the benefit of the many to the pockets of the few. Ședința a fost marcată și de schimburi de replici tensionate între aleși. I have been more and more surprised about the debate here. I heard the Social Democrat group applaud the extremes up here when defending corruption in Romania. And the question I would like to raise is, aren't you feeling concerned about a government that is not sufficiently fighting corruption, but is fighting those who are fighting corruption?
Acest lucru face parte din ceea ce înseamnă campania de fake news. V-a spus cineva că în ultimii 5 ani toți cei 98% din cei trimiși chipurile pentru dosarea de corupție în instanțe au fost achitați? Vi s-a spus că toți acești oameni care chipurile au fost raportați și către Comisia Europeană au fost declarați nevinovați doar în aceste 6 luni? 200 de achitări, peste 200 de achitări din partea Direcției Anticorupție. Anticorupția înseamnă pentru noi ca cel vinovat să plătească și cel nevinovat să nu plătească. Injustiție pentru unul înseamnă injustiție pentru toată lumea. În realitate, rata achitării în dosarele de corupție s-a menținut constantă în ultimii ani, la un nivel de aproximativ 10%. Europarlamentara PSD Maria Grapini a criticat modul în care conducerea Parlamentului a administrat ședința. Nu mai înțeleg modul de conducere și voi face în scris o scrisoare președintelui Parlamentului. Președintele Comisiei Europene, Frans Timmermans, a avertizat că România va suporta consecințele dacă va continua pe calea actuală. The Commission will draw the appropriate conclusions if the amendments to the justice law, criminal codes and laws on conflict of interest and corruption are promulgated without taking account of the concerns. As a guardian of the treaties, we will not hesitate to take action where necessary to ensure compatibility with the treaties. Indeed, the Commission will use all the means at its disposal, be it under CVM or otherwise. The Commission urges Romania to put the reform process back on track immediately. Concret, Comisia a cerut României să țină cont atât de recomandările Comisiei de la Veneția, cât și de cele ale Uniunii Europene în reforma din justiție. We have seen substantial progress in the past, but things are now moving backwards in a way that would be damaging for the place that Romania has built as an EU member state in recent years. Timmermans a profitat de ocazie și pentru a lăuda activitatea DNA. Track record of the anti-corruption prosecution, the so-called DNA, was a central reason for the more positive assessment of Romania that the Commission made back in our Cooperation and Verification Mechanism report in January 2017.